Dragilor, știți ce nu-mi place mie la fasolea uscată? Nu-mi place că uneori am ghinionul să cumpăr loturi care fierb foarte mult până se moaie, iar unele chiar nu fierb deloc. Asta se întâmplă la fasolea crescută pe secetă, fasolea veche sau cea depozitată după cules la temperaturi mari. Și nu avem cum să știm dinainte de cumpărare cum va fi. Din fericire, putem să evităm această loterie. Astăzi am să vă arăt cum fac eu fasole bătută cu ceapă călită și usturoi, super rapid și fără nicio bătaie de cap. Avem nevoie de canelini fasole albă boabe Bonduelle Vapeur, 2 conserve de 310 grame, o foaie de dafin, 4-5 cepe mici, adică cam 200 de grame, 3-4 căței de usturoi, 50 de ml ulei de floarea soarelui, o ceșcuță subconcentrat de roșii, adică aproximativ 120 de grame, o linguriță plină de boia de ardei dulce, opțional puțin ulei de măsline, sare și piper. Am ales pentru această rețetă conservele de fasole albă canelini de la Bonduelle. Sunt gătite la aburi, astfel încât păstrează textura și gustul intacte și nu risc niciodată să găsesc o fasole tare care nu se poate folosi. Punem boabele într-o strecurătoare. Deoarece sunt gătite la aburi, au foarte puțin lichid. Le clătim sub jet de apă rece. Păstrăm câteva pentru decor, iar restul le transferăm într-o crăticioară. Adăugăm apă, astfel încât să fie acoperite, și o foaie de dafin, dacă ne place. Punem pe foc mediu. Scopul nostru nu este să gătim fasolea, pentru că este deja gătită, ci doar să o înfierbântăm, pentru că astfel se va pasa mai bine și va forma o cremă mai fină. În acest răstimp ne ocupăm de ceapă. O curățăm de foi și o tăiem solzișori, cât mai subțiri cu putință. Este mai bine să lucrăm cu cepe mici, ca să ne iasă solzișori delicați. Mie ceapa călită în cantități mari nu-mi face bine, dar de curând am descoperit că spălând-o sub jet de apă rece după ce am tăiat-o, la fel cum se face când o folosim la salate crude, îi ameliorează mult din efectele neplăcute. Încercați acest truc. Încingem o tigaie cu focul mediu, adăugăm uleiul de floarea soarelui, apoi ceapa. Pentru că este plină de apă de la spălat, se va înnăbuși mai întâi, abia apoi se va căli, ceea ce ne și dorim. Lăsăm focul mic și stăm cu ochii pe ea ca să nu se ardă. Cât timp ceapa se călește, luăm fasolea de pe foc și o scurgem de lichid. Nu-l aruncăm pentru că s-ar putea să mai avem nevoie de el. Nu mai avem nevoie de foaia de dafin în schimb. Adăugăm usturoiul dat prin presă și aici, bineînțeles, că puteți pune mai mult sau mai puțin după preferință. Pasăm cu un blender vertical până la consistența dorită. Fasolea este deja sărată cât trebuie, dar puteți să adăugați puțin piper dacă doriți. Trebuie să vă mai spun că eu nu pun ulei în compoziție, pentru că ceapa călită aduce suficientă grăsime preparatului. Dacă vi se pare că pasta obținută este prea groasă, mai puteți subția cu puțin lichid de la fierbere. Cine dorește o cremă foarte, foarte fină, poate da acest amestec printr-o sită deasă. Mărturisesc că mie îmi place exact așa cum este acum. Ne întoarcem la ceapa călită. A trebui să fie sticloasă și ușor gălbuie, deoarece zaharurile din ea se caramelizează sub influența căldurii. Acum putem adăuga sucul de roșii și încă o ceșcuță din zeama de la fasole. Mai adăugăm o linguriță plină de boia dulce, foarte importantă, dă un gust foarte bun, cam o jumătate de linguriță de piper negru măcinat și sare după gust. Dacă sosul de ceapă vi se pare prea văscos, mai puteți pune zeamă de la fiert. Transferăm fasolea bătută pe un platou, îi dăm o formă după fantezie și
O acoperim cu ceapă călită. Opțional, putem stropi cu puțin ulei de măsline extra virgin pentru gust și aromă și să decorăm cu boabele de fasole păstrate mai devreme. Așa arată fasolea mea bătută, este foarte gustoasă, cu lipie proaspătă de casă și se prepară în maxim 20 de minute. Poftă bună, dragilor! Numai bine!